Sia prieteni și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac ceapă umplută. Am tăiat aici până la jumătate. Am pus aici apă să fiarbă cu puțină sare. O să pun ceapa pentru 5 minute. Ca să pot să scot, să se moaie, să scot foile de la ea. Și o las așa cam 5 minute, 6 minute să se opărească. Eu între timp o să am nevoie de o ceapă, 2 morcovi, carne am 300 de grame, cam așa, orez o să avem nevoie, o să vedeți. Haideți să tăiem ceapa, ca facem umplutura ca la sarmale. Faceți umplutura. Carnea mea amestec vită cu porc. Îi amestec. Acum de care aveți. Așa. Morcovii o să-i dau eu pe răzătoare. Da, să-mi iau tigaia ca să prăjesc. Punem puțin ulei. Pastă de roșii o să ne trebuiască. Super fain. Lângă o să pun eu, am aici niște roșii din grădină, chiar să le mărunțesc și pe astea. O să pun în tavă acolo să fiarbă cu ele. Că le punem la cuptor. Iată, facem umplutura ca să o avem făcută până ceapa se moaie. De ea se moaie repede. N-am mai făcut din asta de mult. De mult n-am mai făcut pentru că nu aveam ceapă așa mare. Și am zis că acum, dacă am văzut că este acolo, unde e ceapa, este și așa mare. Așa, tot întoarcem ca să o părească, să putem, ca la varză, să putem lucra cu ea. Hai să punem ceapa, că imediat se încălzește asta. O călim mult, așa, un pic, puțină sare, să spăl puțin orez, să l-am pregătit. Cred că așa am destul, atât, nu mai îmi trebuie să desfac un pachet, că e suficient. Că n-am carne așa multă. Haideți să dau eu morcovii pe răzătoare. Eu îi dau pe asta mică, acum asta pe care doriți.
Morcovul e opțional, dacă nu doriți, puteți să nu-l puneți. Dar eu îl pun că îmi place. Când fac dondecel umplut sau ardei umplut sau la sarmale nu pun, dar ăștia îmi plac. Punem și morcov aici. O să pun și orezul. Punem puțină pastă de ăsta, boiar, pastă de tomate. O și iau ca să nu mi se amărească boiaua. O luăm de pe foc. Așa, și punem peste carne. Acum punem puțină verdeață. Piper. Maioran. Asta e maghiaran la noi. Puțină vegeta. O să mă duc eu să o fac eu cu mâna, că eu să mă duc un ou. Îmi trebuie un ou aici. Pun și un ou. Și acum facem cu mâna. Și lăsăm puțin să stea. O să gust eu de sare, dacă e destul.
Un pic mai să-mi trebuie. Așa și lăsăm să stea. Și vedem de ceapă ce se întâmplă. Începe să moaie. Vă arăt eu când e moale. Acum eu o scot de aici și o pun în apă rece. Ca să putem lucra cu ea. Așa. Nu trebuie să o fierbem de tot. Totuși arde. Mai las în apă rece. Iau câte o frunză de la una. Te una așa de bine se desface. Dacă te una face pe nebuna. De așa. Trebuie să o scoatem noi. E mai migălos, dar e foarte bună. Și asta e bună. Chiar dacă e mai slăbuță. Ele vin împachetate, dar nu exact ca sarmalele. Uite așa. Haideți să vă arăt. Am crezut că n-am umplut. Umplem cu carne aici. Și facem așa. Vedeți? Și o punem într-o tigaie. Eu am uns puțin tigaia. Și o punem cu gura în jos. Uitați așa. Că n-am unde să pun ca să vedeți. Așa. Acum eu fac câte am și dacă nu poate bag și un ardei ca să... N-am făcut multe, că aici n-am făcut niciodată. Și am zis că poate nu mănâncă una. Cred că ea mănâncă orice, dar...
Pentru siguranță. Asta chiar dacă e așa fac mai mică. Și asta la fel, că astea au fost afară. N-are nimica. Facem mai micuțe. Turcii fac din asta. Mâncare turcească. Dacă ați fost la turci, atunci știți. Merge, vezi că acum dacă e mai rece, poți să lucri mai bine cu ele. Așa. Principalul e să puneți cu gura în jur, că ele nu ies normal. Deci din umplutură nu iasă. Așa, vedem dacă mai am aici. Dacă nu, mă duc să mă aduc un ardei, 2 și fac. Bineînțeles are și alt gust. Haideți să băgăm în ardeiul ăsta. Cât ne intră, dacă nu mai punem unul. Așa. Cepele puteți să le înghesuiți așa pe margine. Eu am pus și astea ce mi-au rămas goale. Adică ceapa miezul, cum ar fi inima cepei. Nu mai vreau să îngheț carnea, că puteam să o mai las să fac niște perișoare sau ceva, dar nu mai vreau să o îngheț. De-aia am zis că umplu ardei și gata, 2 ardei și gata. Uite așa. Vedem asta dacă am umplut bine. Atât. Restul. Așa, punem unul așa, unul așa. Vedeți? Și așa arată. Acum punem roșiile astea tocate peste. Eu acum le dau aici pe 8, să zic, cam o jumătate de oră. Și după aia le pun la cuptor. O să vă arăt eu. Haideți, prieteni, să vă arăt că astea mele ceapa fiartă și ardeiul. Eu acum pun bulion peste și bag la cuptor. Bag la cuptor ca să
să primească așa o culoare. Și mâncarea noastră e gata. Bag suc de roșii că ne place sosul și atunci să avem destul. Am băgat, să zic, jumate de kil, are cutia, cam 250 de grame. O să mai bag și puțină apă ca să facă sosul. Eu nu pun făină la ăsta. Așa. Ok. Am pus și cartofi să fierb. Fac un pireu sau îi las așa, care să îi mâncăm. Și acum mai bag la cuptor. Nu mai acopăr, îi las așa dezgăliți ca să primească culoare faină. O să vă arăt eu. Haideți să facem pireu. Punem puțin unt, cam așa, o lingură. Pun lapte. Hai să pun de sare. Un pic mai trebuie sare. Și mai punem și puțin lapte. Și gata. Și gata e pireul nostru. Acum o să revin eu cu farfuria când servim. Și uitați, dragile mele, așa arată ceapa noastră umplută. Haideți să întorc așa farfuria ca să vedeți cum e în mijloc. Uitați, așa arată. Deci a ieșit o bunătate. Să încercați că nu o să vă pară rău. E mai migălos un pic, dar nu o să vă pară rău că e foarte bună. Vă mulțumim și sper să încercați această rețetă și vă doresc o sâmbătă frumoasă în continuare. Bye, bye!